Doamnelor și domnilor, vă spun bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Matinalul de seară. După cum v-am promis, avem subiecte interesante, subiecte diverse și pentru că vorbim despre diversitate în ceea ce privește subiectele, nu vă gândiți la alte lucruri, pentru că s-a mai votat la un referendum cu privire la diversitate, dar se referea la cu totul altceva, unii nici nu au înțeles. Vom vorbi despre Complexul Muzeul de Științele Naturii în această primă parte a emisiunii și alături de mine se află doamna Olga Mormocea, muzeograf la Complexul Muzeul de Științele Naturii. Bună seara! Bună seara! Și bine ați venit în premieră la noi. Bine v-am găsit. La noi în platou. O să facem un preambul la o expoziție care va avea loc în curând, o expoziție legată de scoici, melci, scoici, moluște, nu? Da. Până la urmă, clasa moluștilor include melci, scoici, sepii, da. Caracatițe. Da, da. Ca să arăt da. Și eu că da. Am mai citit câte ceva despre. Foarte bine. Da. De fapt, titlul ei, am ales așa un titlu mai sugestiv, Cochilii, nestemate ale mării. Se referă în special la cochilile de melci și de scoici, dar mai ales, adică în principal, ale celor marini, pentru că ei sunt cei mai frumoși, cei mai atrăgători, cei mai putem să... Spectaculoși, da. Deci le atribuim cele mai frumoase epitete. De ce? După cum și vedem. Da, colega noastră o să, la un moment dat, o să îndrepte camera și spre, da. Spre măsuța care se află în fața noastră. Doamna muzeograf Olga Mormocea ne-a adus aici niște mostre, din exponatele, nu? Exponatele care da. Vor fi... care vor fi la muzeul... Expuse. Acum se va îndrepta camera exact spre măsuță și doamna Mormocea ne va explica despre fiecare. De fapt, fiecare. Sunt unele care seamănă între ele, sunt ale aceleiași clase, să spunem așa, sau subclase ale... Da, v-am adus câteva mostre de cochilii, de puteți să începeți să arătați, da? Acela, este unul care acela este un melc... Melcul conus. Este... Da, țineți-l puțin mai jos. Chiar pe masă puteți să-l lăsați, că se vede exact. Da, melcul conus. Melcii conici. Conici, așa, da. Din familia conidelor. Melcii ciprea, din familia cipreidelor, care se mai numesc și melci de porțelan. Pentru că chiar sunt că seamănă extraordinar de frumos șlefuiți ca niște bibelouri de porțelan. Dar cine le... curenții marini îi șlefuiesc? Nu. Ele, de fapt, sunt... melcul din interior viu reprezintă o manta care acoperă cochilia, însă după moartea ei, colecționarii și... oamenii care se ocupă cu colectarea și realizarea, includerea lor în colecție, avem o tehnică specială de șlefuire, astfel încât să îndepărteze resturile și de la manta și de la depuneri și devin strălucitoare frumoase. Aceste piese sunt achiziționate din Franța, acum... în 2008, odată cu realizarea unei alte expoziții intitulată Călătorie prin mări și oceane și sunt piese considerate gem, pentru că sunt foarte bine preparate. Da, senzațional arată. Chiar sunt adevărate bibelouri, pot să le spun. Exact. Cât trăiește un melc? Adică cât trăiește organismul din interiorul cochiliei? Depinde de specie. De la câțiva ani. Și există chiar o specie de mel care trăiește și sute de ani. Sute de ani? Da, în apele reci ale oceanul Arctic, oceanul înghețat acolo, nu? Da. Da, e foarte interesant. Să trecem la următoarele. Deocamdată ne-ați arătat două dintre cel conic deci, și cel... Da, în aceste... Cochilii au existat cândva animăluțe, da? Melci și scoici. Aici v-am adus doar cochilii de melci. Așa s-a nimerit.
care fac parte din clasa moluștelor, cum a spus. Da. Moluștele sunt, de fapt, melcii, scoicii, animale cu corp moale. Fără cochilii. Cu cochilie. Unii sunt și cu, fără cochilie, melcii nudibrahiați. Însă pe ei nu putem să expunem pentru că nu avem cochile. Dar îi putem vedea sub formă de mulaj în expoziția prezentă acum, Reciful pentru decorat. Pentru că ei, la un moment dat, putrezesc și corpul lor putrezește. Da, realizată din butaforie. Aceea de la parterul muzeului. Expoziție care prezintă tot animale marine, dar nu melci și scoici. Ce fel de melci sunt aceia de lângă merul? Aici? Da. Sunt, se numesc Marginella elegans. Sunt melci marini care trăiesc în Oceanul Pacific pe lângă coastele Thailandei. Wow. Așa. Ei, e chiar, de ce l-am adus? Pentru că este mai jos, așa. De ce l-am adus pe acesta? Pentru că mie personal îmi place foarte mult. Da, este chiar ca o bijuterie. Și cineva l-ar putea confunda cu o agrafă sau cu o agrafă de păr. Da, chiar denumirea lui sugerează că este elegant și frumos. Ei, dar datorită frumuseții lor, ei au fost colectați în așa măsură încât această specie, acestei specii s-a distrus habitatul natural datorită mineritului din acea zonă submarin. A, și deci chiar unele sunt în pericol. E pe cale de, în pericol de dispariție. Da, chiar specia asta, Marginella elegans. De asemenea, unele datorită colectării, nu am aici, este ghiocul regină sau Strombus gigas, pe care l-am prezentat și noi ca exponatul lunii în anii trecuți, la fel, datorită colectării lui, pentru că este și comestibil și a cochiliei foarte frumoase, în America de Nord pescuitul lui este interzis al cochiliei de Strombus gigas. Păi, la noi, dacă ar exista braconierii noștri, ar găsi o modalitate să... Da. Alte specii de mel, de exemplu, cum este monetaria moneta, se găsește destul de comun. Monetaria moneta. Vine da. Că ar semna cu niște monede, exact. Nu? A fost folosită înaintea apariției monedelor de metal ca monedă de schimb în țările din Africa, din Caraibe, Caraibe, da, pentru că se întâlnește în oceanele Indian și Pacific. Deci în țările de pe malurile oceanelor Indian și Pacific. Foarte interesant. Din familia cipreidelor. Mă uitam să văd cum erau monedele înainte. Da, sunt multe specii pe care le întâlnim și noi pe piață, sub formă de podoabe și bijuterii. Aceasta, pe care puteți să o arătați? Aceasta este o specie de mel numită Architectonica Perspectiva. Da. Sau popular. Wow. Deci ele la noi în... Arată ca un OZN puțin așa. Ca un OZN sau ca un disc solar. Da. Se mai numește în engleză Sun Disc. Sau discul solar. Da. Dar ce este interesant, vreau să vă arăt un lucru care m-a fascinat și pe mine. Sunt două specii de melci diferite, care trăiesc în oceane diferite, dar care se pot uni ca într-un ca două piese ale unui puzzle. Și le puteam... Extraordinar. Și e ca o ciupercuță uriașă. Iar acesta se numește Tachteria mirabilis, care trăiește în Oceanul Pacific, pe lângă coastele Japoniei și în Marea Chinei de Sud. Mirabilis, tot datorită formei acestea spiralate, foarte frumoase. Și după care numeroși arhitecți au copiat arhitectura și au transpus-o în scările interioare ale diverselor... Da, cred că am văzut influențe... La fel și influențe în arhitectonica lui Gaudi la Barcelona. Am văzut multe dintre acestea. Și la fel și în interiorul melcului, arhitectonica este, se observă spira din interior, tot ca fiind copiată de arhitect la scara ca forma scărilor. Cum ar putea fi explicate aceste arhitecturi ale... Ele sunt minuni ale naturii. Și mai ales în mediul acvatic, să spunem. Nu le putem explica. Au luat diverse forme. Putem spune, dacă vrem să apelăm la divinitate,
sau creațiile divinității, sau să spunem că sunt naturii, forme extraterestre care... Noi le putem compara cu diverse, dar ele, melcii și scoicile, au o simetrie radiară și atunci, prin creștere, au luat formă spiralată. Câte, cam câte, în mare, nu exact, cam câte specii de melci există în mările și în oceanele lumii? Sunt mii? Sunt mii, da, mii de specii. Eu acum voi expune cam 300 de specii de melci, cam din 30 de familii. 300 de specii? Cam așa, aproximativ 300 de scoici? Specii. Mai puține. Majoritatea sunt melci. Aveți și scoici care, cele care conțin perlele? Celebrele. Pintada margaritifera, da, care este foarte frumoasă. Nu numai că face, produce perle, ci și ea, prin sideful din partea interioară a scoicii, care în lumină face numeroase irizații frumoase, o să ocupe un spațiu considerabil. Puține scoici sunt în colecție, da. Printre ele, pinctada, da, o altă scoică, Ales ctenoides, care e foarte interesantă pentru că ea, animalul viu, prezintă pe marginea mantalei niște... face o lumină... cum să vă spun, luminează, este singurul animal, singura moluscă, scoică, care produce lumină, exact ca licuricii. Foarte interesant, nu știam de acest lucru. Sunt lucruri și sunt sigur că mai ales copiii, elevii mai mici vor fi fascinați. Și pentru ei, da, nu numai ca deci aspect, ca biodiversitate, noi îi prezentăm ca să atragă și publicul vizitator, dar intenționăm să le sugerăm copiilor că aceste cochilii de melci și scoici pot fi colectate și pot, așa cum spuneați dumneavoastră, constitui un hobby pentru ei. Deci le puteți insufla pasiunea exact pentru a colecționa. Deci astfel să vadă și, pentru că în anii din înainte făceau ierbare, colecții de ierbare. Deci nu numai putem colecta plante, ci și alte, melci, scoici. Să întocmim colecții de melci și de scoici. Eu știu atunci când mergem la mare, spre exemplu. Anumite persoane care își permit să călătorească cam în toată lumea, exact, și fac colecție de atât de melci cât și de scoici și de corali. De coral. Din păcate, acum comerțul este interzis, dar cochilele se pot colecta goale, cele goale, fără animale vii în ele. Și... Ei, sunt sigur că am să-l aduc și pe fiul meu, care are doar 6 ani, am să-l aduc la expoziție să vadă, pentru că o să fie fascinat de ceea ce va vedea. Dar și este bine pentru ei să le mai distragă atenția de la tabletă și da, și atunci, spre exemplu, când vor merge la mare, poate se vor interesa nu numai de forma și de aspectul lor, ci poate vor fi interesați să le și afle mai multe informații. Sau poate atunci el când a venit de fiecare dată de la mare cu anumite cochilii, stridii, midii, când consumăm, ne putem și informa despre ele. Da, da. Ce sunt. Da, e foarte interesant și e dificil de studiat și de aflat exact cum se hrănesc aceste nevertebrate marine, cum se înmulțesc, cum se înmulțesc, apropo. În general depun ouă, din ouă ies niște larve numite veligere care înoată în apă și care se transformă ulterior în adulți. În marea majoritate sunt hermafrodiți, adică prezintă ambele sexe. Da. Dar există deosebiri mari, nu? Între melcii subacvatici și cei terestri. Deosebiri în ceea ce privește cochilile? Da, în ceea ce privește cochilile, sunt melcii marini în general sunt mult mai frumos colorați, mult mai atrăgători, mult mai
au forme frumoase, au culori. Asta și pentru că sunt adaptați la mediul subacvatic. Exact. Adaptare la mediul. Și în special cei din zonele tropicale, unde pătrunde lumină suficientă, unde substratul este mai colorat, mai ales aceștia toți se trăiesc în recife de coral și acolo sunt... Da, e fascinant. Cred că v-ar plăcea ca specialist să ajungeți în Marea Caraibilor, să vă scufundați, să vedeți... Bineînțeles, să da. Vedeți la... Da, melcii de uscat, melcii de uscat au cochilile mai șterse, mai... Știu pentru cum a se adapta că, mediului... Știu cum sunt că eram la un moment dat un mic specialist, v-am spus, în melcii de uscat. Îi colecționam și... Da, și de culori, obicei... Ei ies la lumină și ies din cochilii, de obicei după ploaie, după când e un mediu destul de umed. Da, da, da. Asta am observat, că știam că după ce ploua, atunci mă duceam să mai caut melci. Și chiar aveam grijă de ei, că apoi în grădină ei se hrăneau singuri, că se hrăneau și cu verdeață și cu ce... Da, corpul lor moale... Cu ce se hrănesc melcii subacvatici? Și tot cu depinde, vegetație de marină? Exemplu, depinde de specie. De exemplu, melcii conus sunt carnivori prădători, care vânează alte specii de melci cu ajutorul unor harpoane sau săgeți otrăvitoare pe care le... Oh. Aruncă în victime și le paralizează și apoi le consumă. Alți melci sunt erbivori, da? Alții sunt... Există și scoici carnivore? Mai puțin. În general, scoicile sunt filtratoare, filtrează apa și se hrănesc cu microorganismele marine. Alți melci răzuiesc algele de pe suprafața, de pe fundul mării sau de pe stânci. Alții mănâncă și plante și sunt și carnivori, sunt și sau alte specii de melci moarte, materie organică moartă sau detritus, cum îi spunem noi. Cu siguranță că eu adresez anumite întrebări, dar veți primi și mai multe întrebări de la elevi, pentru că copiii vor să afle o mie de amănunte dacă s-ar putea. Și nu aveți posibilitatea să prezentați și melci și scoici vii în acvarii pentru a... Acum nu. Dar sperați că într-un viitor nu prea îndepărtat... Da, intenția mea a fost, dar nu marini. Vroiam să aduc melci de apă dulce într-un acvariu, însă acum nu pot să fac rost în perioada asta să-i aducem. Ei, sunt sigur că veți reuși. Cum se numește expoziția și când va începe? Expoziția se intitulează Cochilii, nestemate ale mării și va fi vernisată săptămâna viitoare pe 15 martie. Va dura până în septembrie. Deci vineri 15 martie. Pentru că știu că 8 martie cade vineri și duce o săptămână după. Da. Și va... Da, e foarte important și sunt sigur că veți avea mulți vizitatori. Da, ce vreau să mai spun, să mai adaug că o parte din piese, deci expoziția va fi realizată în colaborare și cu o doamnă colecționar particular, doamna profesor de biologie Stoian Ioana, care are piese deosebite, printre care și o cochile de Nautilus. Iar restul exponatelor fac parte din patrimoniul și din colecțiile muzeului, care de asemenea au aparținut altor profesori de biologie, cum ar fi domnul Albert Gerling, care trăiește încă, sper să vină și de dumnealui, tot profesor de biologie pasionat de cochiliile melcilor și scoicilor marei și care v-au donat exponatele. Da, da, da. O mică colecție intitulată Colecția Gerling, iarăși o colecție, Colecția Șerbănescu, din care prezint câteva piese. Deci, din mai multe mici colecții ale noastre, ale muzeului nostru și o colecție privată a doamnei profesoare. Deci vrem într-un fel să o dedicăm profesorilor de biologie. Da, da, nu, dar mi se pare normal, pentru că, după cum spunea și managerul instituției, Madalin Șerban,
Aveți multe astfel de colecții donate de către pasionați, achiziționate. Da. Și de la domnul profesor Grosu am expus, dar câteva piese. Este cel mai important malacolog al țării noastre. Malacologii sunt cei care studiază moluștele. Se ocupă cu malacologia. Malacologia sunt moluștelor, da, al melcilor, scoicilor. Veți face în viitor o expoziție legată, spunem, în clasa moluștilor și de sepii, caracatițe. Acestea sunt prădătorii acestei clase, să spunem așa. Sunt, nu numai ei sunt prădători, și din melci și din melci. Sunt mulți prădători, să spunem, de nivel foarte... Dar mai mult la nivel informațional despre sepi și caracatițe, deși, v-am spus, am în colecție câteva piese de butaforie realizate din rășină, de care sunt foarte asemănătoare cu... Imită. Foarte bine organismele animale, pentru că acestea nu se pot împăia, să spun așa. Da, și ca să prezentăm și clasa cefalopodelor, am achiziționat acestea. Momentan sunt expuse câteva și la parterul muzeului, lângă acvarii, de sectorul acvarii, câteva exponate, printre care și o caracatiță, o sepie. Da, știu, le-am văzut. Da. Le-am văzut acolo. Da. Deci vor fi peste 300 de melci. Așa, și scoici în jur de câte specii? 50-100? Nu, două familii de scoici, cam câteva exemplare, în jur de 30 de exemplare, nu multe scoici, mai mulți melci, majoritatea melci. Dar pe total, în mediul subacvatic trăiesc mai multe specii de melci sau de scoici? Mai multe specii de melci, de da. Melci, scoicile, deși noi găsim pe plaje, acum am început să mă exprim ca cei de la vacanța mare, pe plaje găsim... Da, poate și faptul că... Pe plaje găsim mai multe scoici, melci mai puțin. Da, poate că și faptul că după moartea lor, valvele scoicilor sunt mai ușoare și sunt mai ușor aduse de val la mal. Și atunci se acumulează pe plajă. Chivile melcilor fiind marea majoritate mai grele și rămân mai multe. Da, chiar să le spun și telespectatorilor, unele sunt chiar grele, foarte grele, mult mai grele decât par. Asta este și fascinant la ele. Unele chiar sunt foarte grele, altele sunt fragile. Abia dacă le poți ține în mână. Dar am adus în general, acestea sunt mai tentante, mai... Da, da. E clar. Eu am spus că pot fi privite și ca anumite ca bibelouri. Exact, da. Și ele de fapt au atras atenția noastră a omenirii încă din zorii omenirii. Le-au folosit în special ca hrană, apoi bijuterii, au făcut diverse obiecte chiar și eu voi prezenta câteva obiecte, de exemplu, mânere de cuțit pentru desfăcut corespondență sau eu știu. Deși în ziua de astăzi întâlnim și multe cochilii șlefuite care, din păcate, nu mai au caracter, nu mai prestă caracter științific, devin un fel de chiciuri. Dar de aceea trebuie să facem diferența între o colecție științifică și cochiliile. Da, vedem și la mare când mergem, da. Sunt anumite casete, dintre acele cu mai multe cochilii făcute. Sunt utilizate pentru confecționarea de obiecte, bijuterii, camee, cum erau purtate. Știu că aceste cochilii mai scoteau, țin minte, în copilărie, scot anumite sunete. Adică, pur și simplu, dacă strii, sufli în ele. Este sau... o specie. Este o specie care scoate și... amplifică sunetul. Folosită, da, chiar de băștinașii din țările litorale de pe marginea Pacificului, din Indonezia. Indonezia, Malaysia. Charonia tritonis se numește. Sau, Singapore. Da. Ele foleseau, le decupează și le folosesc drept trompetă.
le spuneau chiar trompeta lui Triton. Sunând așa, anunțau pe pescarii, venind cu bărcile de pe, de la pescuit, anunțau, îi anunțau pe cei de pe mal că sosesc. Da, e o istorie, fascinantă, dacă stăm să cercetăm. Și cred că puteți să le insuflați elevilor pasiunea pentru a colecționa astfel de obiecte. Îi așteptăm la muzeu și vom scoate și o mică broșură în care sunt prezentate imaginile, denumirile și originea tuturor speciilor de melci prezenți în expoziție. Și această broșură poate fi folosită de profesori, de copii, de exemplu, să depisteze dacă cumva ei au colecții și acasă de melci și scoice, de marini, poate, și nu știau exact cum se numesc, o să venim în sprijinul lor. Bineînțeles, da, și cred că le veți stârni curiozitatea. Exact, și cu siguranță că vor căuta, bineînțeles că vor căuta pe net și alte informații, dar aveți și filmulețe de prezentare? Nu, este. Sunt anumite expoziții în care mai rulează și Nu, da, aici nu avem film. Este prima expoziție de acest gen organizată vreodată la Complexul Muzeal de Științe Naturii? Nu, nu e prima expoziție. Am mai organizat o expoziție Moluștele în artă și arhitectură și mai micuță, ca o completare a celei mari, Călătorie în mări și oceane, unde am, la fel, am făcut-o în colaborare cu un domn foarte pasionat, care are aproape cea mai mare colecție privată din țară, domnul Sorin Puia, de la medic, pasionat de călătorii în alte... Exact cum spuneam, exact, da. Și care a adunat o colecție impresionantă și a fost amabil și ne-am împrumutat atunci, am făcut o expoziție în colaborare cu dumnealui. Nu numai melci, scoici, dumnealui a colectat și stele, arici de mare și alte nevertebrate marine. Cred că aveți în plan să faceți expoziții și cu alte nevertebrate marine, că tot ați pomenit, steluțe de mare, căluți de mare... Bineînțeles, următoarele expoziții. Da. Sunt fascinante. Mi-aduc aminte, v-am spus, din copilărie eram fascinat de zona subacvatică. Chiar îl puneam pe unchiul meu care desena foarte bine să-mi deseneze, să-mi picteze scafandrii, rechini, balene, caracatițe. Și legat de desenat, fiindcă mi-am adus aminte, vor veni și în expoziție vom prezenta și câteva desene realizate de câțiva copii foarte talentați de la Liceul de Artă, care au desenat cochilii de melci. Foarte interesant de văzut și cu care e viziunea artistică a persoanelor cu acest simț față de zona științifică pe care dumneavoastră prezentați din punct de vedere științific. Ei o vor prezenta din punct de vedere artistic. Pentru că și desenele sunt foarte importante. Mă aduc aminte când studiam la biologie, când mi se prezentau anumite obiecte, lucruri, mamifere, eu știu. Desenul era foarte important pe atunci. Și acele planșe, că erau niște planșe mult mai mari, pentru că era foarte greu să-ți prezinte un animal în carne și oase sau un melc, pur și simplu, un melc subacvatic. Dar acele desene erau extrem de interesante și chiar m-am gândit de multe ori ce simț artistic aveau cei care realizau aceste desene. Pentru că erau ghidați de specialiști de biologi, dar simțul artistic trebuia să fie al lor, că nu poți acum să ai toate talentele. Numai politicieni se pricep la toate. Da, sunt convins că această expoziție va avea un succes deosebit. Vreau să vă întreb dacă veți scoate toate exponatele de acest gen din patrimoniul... Nu toate. Doar... Marea majoritate a pieselor sunt marine și, în special, cele, bineînțeles, excepționale, frumoase, care atrag privirile, astfel încât să ne valorificăm într-un mod frumos și eficient, adică, patrimoniul nostru. Adică sunt unele exponate care nu pot fi prezentate sau mai deteriorate. Micuțe, mai cu culori mai puțin atrăgătoare, mai șterse, care sunt importante din punct de vedere al patrimoniului documentar, științific,
Da, chiar vorbeam cu directorul complexului, mă pomeni și mai devreme, cu biologul Mădălin Șerban, și spunea că muzeografii și cei care au grijă de aceste colecții cred că ar trebui mai bine remunerați și ar trebui să aibă anumite sporuri, pentru că lucrați și cu anumite substanțe toxice pentru, nu? Care pot, da, care pot afecta. Dacă le facem, nu? Din pasiune, este... Pentru că am simțit un miros și acum sunt, nu? Au, da, le dați cu anumite soluții sau cu ceva ca să se păstreze, nu? Le țineți, da, nu? Unele sunt introduse în clor, spre exemplu, pentru albirea cochiliei, dar de obicei la melci s-ar putea să aibă un miros mai greu, pentru că au mai rămas resturi, nu se pot scoate efectiv tot. Dar pur și simplu, cea mai mare parte a acestor cochilii este... a fost păstrată după ce, să spunem, organismul viu a încetat din viață, nu? Da, da, bineînțeles, da, după ce... Au fost aduși unii și vii? Au fost aduși și vii? În colecțiile noastre, nu, marinii nu. Doar melcii tereștri și scoicile de apă dulce. Le-am mai adus vii și am păstrat cochilile. Dar, în general, aceștia marini, doar cochilile le-am... Pentru a păstra asemenea organisme vii, va trebui un acvariu special pentru melci, pentru scoici? Pentru... Să-i prezentăm vii? Nu, și să-i mențineți, da, să-i mențineți vii, da. Să-i menținem vii, da, sunt... Ar necesita un efort financiar deosebit. Bă, un efort financiar, da, pentru că noi, după cum știți, și la acvariu marin se prepară mediul salin și mi se menține. Cine mai greu... Cine l-a văzut, să spunem că există ca o sală de mașini, așa, de, exact, da, de da, unde da. Apa se filtrează, se prepară altfel. Da, și are un anumit chimism, un anumit echilibru. Să nu creadă că i-a dus apă pur și simplu, puse niște puțină vegetație mai și gata. Este destul de complicat, noi suntem mai departe de sursa marină și atunci totul se prepară. Și melcii, scoicile sunt, ca toate nevertebratele marine, sunt destul de sensibili la dezechilibrele care se produc în apă și nu rezistă foarte mult. Peștii sunt, se adaptează ușor la acvarii, mediul artificial. Da, este foarte interesant. Vedeți, eu sunt omul care despică firul în patru. Așa, pentru că noi de fiecare dată când vorbim cu cineva, prezentăm și respectiva persoană, o să ne spuneți acum câte ceva și despre dumneavoastră, de unde această pasiune pentru biologie și pentru ceea ce faceți acum. Că este o pasiune, da. V-ați gândit că veți deveni biolog? Adică a fost o pasiune din copilărie? Da, pasiunea este din copilărie. Eu am fost influențată, bineînțeles, de mediul în care am trăit și m-am dezvoltat, fiind crescută de doi profesori de biologie. A, părinții sunt profesori? Au fost. Au fost profesori de biologie? Da, da, și a fost evident că și unul dintre copii va îmbrățișa, da, pasiunea asta pentru biologie. Da, am urmat-o de mică. Mi-a plăcut școala și inclusiv liceu, facultate. Nu mi-am pus problema să mă faceți întreb altceva. Spre altceva. Da. Și sunteți specializată în biologie marină? În malacologie, deci eu dețin în colecția mea atât cochilii de melci marini și de uscat. Și marini și de uscat. V-am pus această întrebare legată de biologia marină pentru că una dintre meserii pe care aș fi vrut eu să le aleg ar fi fost cea de biolog marin, cercetător. Adică pur și simplu după ce am văzut și când eram mai mic filmele cu Jacques-Yves Cousteau, m-am gândit, îmi plăcea foarte mult și am zis că și eu vreau să colind mările și oceanele lumii, să studiez, să cobor, să... N-a fost să fie. Este ceva fascinant și sunt convins că și dumneavoastră v-ați fi dorit să fi mers pe un gustos și să fi ajuns. Da, pentru că e altceva, dar... să faceți acest lucru într-un muzeu. Normal că până la urmă o faceți la scară mai mică, să fi făcut exact în mediul natural.
Este și frumos, dar este și riscant în același timp, pentru că pericolele sunt la tot pasul acolo și până la urmă trebuie, am văzut cum se prezentau expediții lui Jacques-Yves Cousteau, el reușea foarte greu să facă rost de acele investiții financiare pentru că o astfel de expediție costă sute de mii de euro, milioane chiar. Și sunt eforturi foarte mari. Noi în România, în biologie marină, avem specialiști? Se investește în acest domeniu sau încă suntem în pionierat? Ce să vă zic? Știu că există la Constanța Institutul de Biologie Marină și acolo sunt specialiști, chiar este și un ONG, Mare Nostrum, care... Nu v-a tentat niciodată să vă duceți acolo, să lucrați acolo, nu? Nu. Sunteți legată de... omul locului, da. Sunteți legată de Complexul Muzeal de Științele Naturii și faceți parte din echipa care a fost de la începutul aici. Da, și studiem moluștele din zona noastră, din râurile, lacurile și bălțile. Și noi suntem de la apă, așa că atât gălățenii cât și brăilieni, să spunem că doamna Olga Mormoce, doamna muzeograf, este brăileancă. După origine. După origine, dar stabilită în Galați de mulți ani. Da, da. Și, păi, Express TV oricum este Galați Brăila, așa că se adresează ambelor orașe. E păcat că nu s-a realizat acea aglomerare urbană, acea unire, cum s-a numit, între cele două mari orașe. Și, dar, să spunem că această unire există la nivel cultural, la nivel socio-uman, pentru că mulți călățeni lucrează în Brăila, mai mulți brăileni lucrează în Galați și tot așa. Lucrurile sunt bune. Chiar ar fi fost frumos să avem un complex muzeal de științe la naturii Galați-Brăila. Dar din câte știu, în Brăila nu există un complex muzeal de științe la naturii. Există secție de științe ale naturii inclusă într-un muzeu. Muzeul de istorie? Muzeul Brăilei, exact, da. Are mai multe secții, din câte știu eu. Și de istorie... Știți, oricum nu poate. Acum nu vreau să dau dovadă de un patriotism așa local. Zic, nu se poate compara cu Complexul Muzeal de Științele Naturii, care e o unitate atât de complexă. Cuprinde mai multe sectoare. Și după nume, da. Mai multe sectoare. Dumneavoastră vă desfășurați activitatea și a fost omanăceresc. Am înțeles că oricum se de la directorul complexului, de la Mădălin Șerban, se vor face investiții în continuare și în acvarii, se vor mai schimba niște lucruri acolo, se va lucra și la filtre, va fi niște instalații care vor permite și vor atrage publicul după ce vor fi terminate, va fi altfel organizat. Ar fi interesant, da, și frumos să avem și noi nevertebrate. Da. Dar e foarte dificil de lucrat, a spus, cu mare migală și cu mare atenție trebuie lucrat cu acești melci și aceste scoici. Da, de regulă nu rezistă în mediu, în acvarii. De regulă nu rezistă. Nu se adaptează. Nu s-au putut adapta, da, la noi. Am văzut că erați mult mai... acum, mult mai deschisă când vorbeați despre exploatările dumneavoastră, când am început să vorbim despre dumneavoastră, v-a scris pe puțin, dar nu-i nimic. Asta e prima emisiune, pentru că sunt foarte mulți oameni cărora nu le place să vorbească despre propria persoană, dar vorbeam despre dumneavoastră ca profesionist, ca om care s-a îndreptat spre... Și când a studiat în facultate, v-ați gândit că la un moment dat veți deveni specialist în moluște? Nu, atunci nu m-am gândit, sincer să fiu. Dar de ce ați ales această... biologia... Se studiază toate organismele, se studiază în facultate. Nu am aprofundat atunci așa. Când m-am angajat la Complexul Muzeal, doamna Marcu m-a direcționat pe această colecție. Deci dumneavoastră sunteți tot un discipul. Un copil, da. M-a direcționat pe colecția Marcu de malacologie. Da. Și a reușit, cu stilul dânsei de a convinge oameni, a reușit să vă convingă că e foarte frumos și vi se potrivește. Da. Și nu vă pare rău acum? Nu îmi pare rău. Sunt atâția ani. Da, e
Sincer, am aflat lucruri noi și cred că toți telespectatorii cred că sunt extrem de încântați de ceea ce au aflat, dar mai multe lucruri pot afla, bineînțeles, din expoziția care va fi găzduită de Complexul Muzeal de Științe ale Naturii, pentru că acolo vor vedea lucruri mult mai complexe și mai interesante decât ce am arătat noi aici. Da, și acolo vor primi și explicații, dacă sunt grupuri interesate sau persoane interesate mai pe larg și într-un timp mai îndelungat pe parcursul a câtorva luni. Când ați mai plecat prin concedii, ați încercat să... ați făcut vreodată colecție de melci, de scoici, de când... Da, bineînțeles, dar și colegii de serviciu, indiferent dacă nu sunt specialiști pe colecția asta, mi-aduc. Știu! Mi-aduc. Adică când se duc, nu vin cu mâna goală. Nu aduc, vin cu mâna goală, da. Aduc pentru colega, știu. Da, da, da. Ei, poate când vom merge și noi la mare, vom aduce și noi niște exponate, vedem ce mi-ar plăcea dintr-o țară, dar trebuie să-ți permis ca să ajungi acolo prin Marea Caraibelor și ce am văzut... acolo, într-adevăr, sunt niște specii absolut fascinante, de înțeleta și dumneavoastră, de fapt. Pentru că în Oceanul Pacific sunt specii mai interesante decât în Atlantic. E un... Da, din cauza mediului, habitatului. Da, climei care este... apelor calde, este... care oferă hrană bogată, lumină suficientă și atunci diversitatea lor și a formelor și a... culorilor și a speciilor este mai mare, mai ales în zona recifelor de coral. Acolo este maximum biodiversității, atât al speciilor de moluște, cât și al tuturor organismelor. Bănuiesc că este unul dintre visurile dumneavoastră să ajungeți acolo, să vedeți pe viu. Da, nu? Ați avea curaj să vă scufundați cu... Nu știu, dar nu se știe. Dar există și alte metode, cu un batiscaf, cu ceva, cu ceea ce se întâmplă pe acolo, nu știm exact ce. Colegii mei au reușit să ajungă într-o expediție în Turcia, dar din păcate eu n-am reușit atunci, din motive personale de preferat atunci să mă... urma să dau naștere unui copil și n-am reușit să ajung cu colegii în perioada respectivă. Da. Deci au adus și de... Dar aveți încă regretul că am să reușit atunci să mergeți, nu? Da. Mi-aș fi plăcut să-i însoțesc și eu. Au adus, mi-au adus, am și eu în colecție numeroase specii din Marea Egee, de acolo, aduse în cadrul expediției Hierapolis în 2009. Probabil că n-ați fi crezut ca un moderator de emisiune să aibă și el pasiuni asemănătoare încă din copilărie și mereu sunt fascinat de aceste lucruri și am spus că aș vrea să... De fapt, nu știu dacă aș avea destul curaj să mă scufund cu un tub de oxigen și cu... mai ales că eu de la 12 ani sufăr și de asp și nu știu dacă cum aș descurca cu presiunea și cu de acolo, pentru că cu cât te scufunzi mai mult, cred că cei mai mulți știu, presiunea crește. Da. Dar ar fi foarte interesant și vă felicit pentru această pasiune, de fapt, transpusă în profesionalism, că e foarte important să faci lucrurile cu pasiune. Și vreau să mă mai întreb, pentru că suntem pe finalul emisiunii, în cadrul Complexului Muzeal de Științe ale Naturii, realizați și cercetări? Cercetați... adică puteți să descoperiți și lucruri noi, se investește și în cercetare, pentru că l-am avut pe prorectorul Universității, unul dintre prorectorii Universității Dunărea de Jos, Ștefan Baltă, și spunea domnia sa că Universitatea Dunărea de Jos se investește foarte mult în cercetare, ceea ce e un lucru curios pentru România și foarte de lăudat, pentru că cei de la institutele de cercetare din țară se plângeau că se alocă foarte puțin bani, sunt prost remunerați. Nu spun că cei de la Complexul Muzeal de Științe ale Naturii sunt remunerați excelent, dar... Da, nu asta este problema remunerației. Se face și cercetare, într-adevăr, însă specific muzeului, noi facem mai mult cercetare aplicată și transpunerea lor în expoziții pentru valorificarea către public. Da. Către public.
Da. Mai cu adică toți muzeografii sunt, de fapt, și cercetători. Da, dar unii se apleacă mai mult spre, și spre cercetare științifică, alții mai mult spre cercetarea valorificată prin... Valorificată prin expoziții. Expoziții, da. Da, și, și acesta este tot o ramură. Aceasta este tot o ramură a cercetării, până la urmă, pentru că descoperiți de fiecare dată lucruri noi. Până la urmă tot descoperiți. Și poate, prin anumite întrebări ale vizitatorilor, descoperiți anumite lucruri. Da. Pentru că sunt oameni care pot să întrebe, sau elevi care, mai ales mintea, mintea în formare a unui tânăr, poate să descopere multe alte lucruri. Sunt foarte curioși elevii, și mai ales cei mici. Și cei mici am observat că sunt mai atenți decât cei mari. Cu cât înaintezi în vârstă, parcă îți scade puțin gradul de atenție față de, de cei mici care sunt atenți la orice... Eu testez pe fiul meu, care e atent la orice și întreabă câteodată niște lucruri, de mă lasă ia cu gura cascată, că am observat niște chestii și mi arată că așa e. Ei sunt foarte atenți la detalii. Da, de asta noi le oferim din diverse domenii. Acum fiecare e pasionat de ceva anume și vine la muzeu și se interesează de pasiune. Sau unii își pot descoperi pasiunea sau acolo. Sau își pot descoperi pasiunea, da. Și sperăm să le satisfacem toate curiozitățile. Da, sunt convins că va fi o expoziție extrem de interesantă și deja se spune că atunci când realizezi o expoziție te gândești deja în minte o ai și pe următoarea, că așa se spune că... Că merg lucrurile. Vă gândiți deja și la următoarea expoziție pe această temă pe care o veți organiza? Nu spun că aveți toate amănuntele, toate sunt puse la punct, dar probabil că vă gândiți și la următorul pas pe care ați vrea să-l faceți. Da, după cum a spus, și mai mult de nevertebrate. Aș dori să mai realizez încă o dată o expoziție cu mai multe... categorii de nevertebrate marine, nu numai mergeți cu aici. Stele, arici de mare, castraveți de mare și așa mai departe, dar din păcate eu nu prea am în colecție. Va trebui să apelați la ajutoare externă, da, și e mai dificil atunci. Un pic mai dificil, dar nu. Vorbiți cu cei de la Constanța și faceți o expoziție împreună. Ar fi minunat. E o idee. Eu cu siguranță voi veni și la această expoziție. Și la următoarea, pentru că sunt extrem de interesat. De fapt, pot să spun că să mărturisesc că pe aceste canale care sunt de știință, tip Discovery, preferatele mele sunt cele cu unde acțiunea se petrece în submerge, cum se spune, da, subacvatic. Da, mediul marin, sunt fascinat. Mă uit, pot să stau și să mă uit. Și e și odihnitor. Și chiar mă gândeam ca om de televiziune cum reușesc cei de acolo să filmeze atât de mult și atât de... Și vreau să vă spun că acele camere pe care le folosesc sunt protejate de anumite dispozitive ca să nu se ude, sunt și costă extrem de mult și trebuie să fii foarte atent că la un moment dat poți să te trezești cu surprize, să apară un rechin sau să apară o caracalică. Da, și asta, sau... dar și ele te pot... De exemplu, merge aceștia Conus, sunt otrăvitori. Și dacă sunt deranjați din mediul lor natural, încerci să iei din micile crăpături. Ei sunt subestimați de obicei, dar pot produce foarte mult. Ascund, da, ei provoacă chiar moartea organismului. Dacă calci pe un accidental sau îl iei în mână și nu știi că ei sunt otrăvitori. Și nu numai ei, sunt și alte specii. Cred că sunt destule viețuitoare marine care subestimează și au de suferit din această cauză. De fapt, ei se apără. Ei se apără, nu atacă neapărat, nu sunt predători. Noi încercăm să îi luăm din mediul lor și atunci... Pentru că am văzut că sunt și pești care iau forma unor corali și unor roci marine care la un moment dat se confundă. Au așa peștele piatră, da. Da, peștele piatră și... Funițar. Da, mă. Și sunt foarte interesante. Deci viața subacvatică este mult mai interesantă decât pare la prima vedere. Sincer, poate unii subestimează acest lucru, dar...
Și este interesantă pentru că noi nu avem acces la... Nu suntem atât de aproape de mare să putem vedea toate formele de viață de la malul mării. Și atunci încercăm să vedem noi, să le împrospătăm vizual și prin anumite informații și viața marină, nu numai prin filme văzute la televizor, ci real prin expozițiile noastre. Da, eu am spus că dacă ar fi să vreodată să mă mut din Galați, în Constanța m-aș muta, pentru că sunt fascinat de mare și acolo e mediul în care m-aș simți cel mai bine. Mă simt și fizic, pentru că e și acel aer salin care mie îmi face bine și aș... n-aș mai avea probleme deloc cu respirația. Ce pot să vă spun decât că vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. V-ați descurcat excelent pentru o debutantă. Debutantă în televiziune, nu... Bineînțeles că dumneavoastră sunteți un profesionist și vă admir pentru ceea ce faceți și chiar le recomand celor care sunt pasionați de mediul subacvatic să vadă un film extrem de interesant, chiar dacă pare științifico-fantastic la prima vedere, Aquaman. Este foarte interesant, e o combinație între personajele care trăiau sub apă și aceste viețuitoare subacvatice transformate și făcute în anumite feluri. Este foarte interesant. Deci vă recomand să vedeți Aquaman. Nu primesc nimic de la producători, nu vă gândiți că aș avea vreun interes, dar pentru cei care sunt pasionați și pentru toate aceste informații vă mulțumesc. A fost alături de mine doamna Olga Mormocea, muzeografă în cadrul Complexului Muzeal de Științele Naturii. Nu uitați expoziția Cochilii, Nestemate ale Mării, va debuta pe data de 15 martie și va fi deschisă timp de... Până la sfârșitul lui septembrie. E o expoziție lungă. Veți putea... Iar când va fi vernisată ea, expoziția? Pe 15 la ce oră? Încă nu s-a stabilit ora. Vom informa noi pe colorul nostru, pe telespectatori. Aceasta a fost prima parte a emisiunii. În continuare, promo publicitate, după care revenim aici în platou. We'll be right back.